2 minute zilnice de mediu. Regulamentul defrișărilor. Uniunea Europeană a adoptat în aprilie 2023 regulamentul privind defrișările, un instrument legislativ esențial pentru eliminarea produselor care contribuie la degradarea pădurilor. Acesta impune operatorilor care introduc produse pe piața UE să respecte proceduri riguroase de trasabilitate, asigurându-se că materiile prime nu provin din surse ilegale. Evaluarea impactului. Comisia Europeană va evalua până în aprilie 2026 efectele noilor reguli, având în vedere atât protecția pădurilor, cât și fezabilitatea aplicării acestora pentru operatori. Ajustările propuse de instituțiile europene vizează extinderea termenelor și simplificarea cerințelor administrative, fără a compromite obiectivele climatice. Responsabilitate colectivă. Acest regulament subliniază importanța responsabilității noastre ca cetățeni și consumatori în susținerea practicilor care protejează mediul. Fiecare produs consumat are o amprentă asupra ecosistemelor, iar transparența în lanțurile de aprovizionare este esențială pentru a proteja pădurile și a întări valorile comunității noastre. Trecem la următoarea știre. Știrile de azi v-au fost oferite de Bimbo România și Mars Europe. Să ne revedem cu bine mâine!